Grupul Renault a făcut încercări comparative pe un set de plăcuțe de frână de origine și un set de plăcuțe de frână contrafăcute, achiziționate de pe piața din România. La prima vedere par identice, dar să urmărim testele. Pentru testarea plăcuțelor de frână s-au folosit două vehicule Logan, motorizare diesel, echipate cu aceleași tipuri de piese. Testul 1. Comportamentul la solicitarea termică în cazul frânării prelungite. Spre deosebire de plăcuțele de frână de origine, utilizarea unor plăcuțe de frână contrafăcute va determina apăsarea prelungită și repetată a pedalei de frânare. Solicitarea îndelungată și repetată a sistemului de frânare va conduce la supraîncălzirea plăcuțelor de frână contrafăcute. Totodată pot apărea degajări de fum și scântei din garniturile de frânare. Așadar, țineți minte că dacă folosiți plăcuțe de frână contrafăcute, eficiența frânării poate scădea cu până la 50% față de plăcuțele de frână de origine. Testul 2. Comportamentul dinamic al vehiculului în timpul frânării. În cadrul acestui test, vehiculele au accelerat până la 100 de km pe oră, după care au frânat. Vehiculul echipat cu plăcuțe de frână de origine are o traiectorie de drum stabilă și bine definită. În timpul frânării, la vehiculul echipat cu plăcuțe contrafăcute, poate apărea un dezechilibru între rocile din față. Acesta este provocat de calitatea slabă a materialului de frecare. Impresia conducătorului auto este că mașina trage într-o parte. Testul 3. Distanța de frânare. După ce au atins viteza de 100 de km pe oră, ambele vehicule au frânat brusc. S-a constatat că vehiculul echipat cu plăcuțe de frână contrafăcute frânează pe o distanță cu 15 metri mai mare decât vehiculul echipat cu plăcuțe de origine. Arată la fel, dar se comportă diferit. Nu te lăsa înșelat de plăcuțele contrafăcute. Folosește plăcuțele de origine. Le găsești cu siguranță în rețeaua autorizată Dacia. Siguranța nu se vinde la jumătate de preț.